Dumnezeul nostru, nădejdea tuturor marginilor pământului și a celor ce sunt pe mare departe, Cel ce mai înainte a întocmit, prin legea ta cea veche și nouă, aceste zile de post, la care ne-ai învrednicit să ajungem acum, pe tine te lăudăm și ție ne rugăm. Întărește-ne cu puterea ta, ca să ne nevoim întru ele cu sârguință, spre slava numelui tău celui sfânt și spre iertarea păcatelor noastre, spre omorârea patimilor și biruința asupra păcatului, ca împreună cu tine, răstignindu-ne și îngropându-ne, să ne ridicăm din faptele cele moarte și să petrecem cu bună plăcere înaintea ta întru toate zilele vieții noastre, că ție se cuvine a ne milui și a ne mântui pe noi, Hristoase Dumnezeule, și ție slavă înălțăm împreună și celui fără de început, al tău, Părinte, și preasfântului și bunului și de viață făcătorului tău Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin.